Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus+ e-Classes. Vreau să vă spun bună ziua, numele meu este Munteanu Petronela și sunt elevă în clasa 11-a și aș vrea să vă adresez câteva întrebări pentru material pe care noi, elevii, dorim să-l realizăm în cadrul unui proiect european, Erasmus e-Classes. Și o să vă adresez câteva mici întrebări, aș dori niște răspunsuri scurte și concrete. Și încep cu prima întrebare. Ce fel de oameni lucrează la companie? Păi, lucrează oameni din toate categoriile profesionale, cu vârste de la cele mai mici, adică 18 ani, 19 ani, până la 65 de ani, să spuneam, ca moment de final de carieră. Am înțeles. Mulțumesc. Cum sprijină compania angajarea tinerilor? Păi, chiar și acum avem o ofertă pentru tineri absolvenți în 2019 de posturi prin care reușim, practic, pe de o parte să ne rezolvăm noi problemele cu ajutorul lor, pe de altă parte să le oferim și lor posibilitatea să reușească să-și îmbunătățească performanțele profesionale, să-și îmbunătățească abilitățile tehnice și, bineînțeles, cunoștințele pe care
le-au dobândit în școală să le cimenteze în cadrul unei activități profesionale. Am înțeles, dar ce competențe ar trebui să aibă un angajat? Depinde de postul pe care optează să se angajeze. Vă spuneam că avem posturi de toate categoriile, atât pentru studii medii, cât și pentru studii superioare, dar și personal pentru mentenanță, cât și conducători de bord, șoferi, batman, deci absolut de toate categoriile profesionale avem posturi în cadrul companiei. Bineînțeles că în funcție de vacantarea lor și oferta pe piața muncii devine valabilă. Acum avem pentru tineri posturi atât de electronici cât și posturi de tehnicieni, operatori, calculatoare și tehnici. De ce ar alege tinerii să lucreze la această companie? În primul rând, cred că un atu al nostru ar fi experiența pe care o mulți dintre specialiștii noștri, specialiști care ajunși deja la vârful carierei, au și transmite tinerilor ca informații și pot să-i pregătească, pot fi buni mentori pentru aceștia și pot să-i pregătească pentru o carieră de succes în domeniul în care ei s-au pregătit în cadrul liceului. Am omis întrebarea cea mai importantă. Ce anume se ocupă compania pe care o reprezentați? Compania noastră e cea care gestionează activitatea de transport public la nivelul municipiului Iași. Bineînțeles că am extins această activitate și spre zonele limitrofe. Compania este în continuă dezvoltare, face și achiziții importante pe lângă cele care le-am făcut până acum în domeniul transportului public și, bineînțeles, oportunități de a se dezvolta pentru tinerii noștri absolvenți vor fi suficiente. Deci, și o ultimă întrebare. Câți angajați are compania? În momentul de față avem peste 1350 de angajați. Bineînțeles că previziunile noastre este să ajungem în jur de 1500 în viitorul apropiat. După cum vă spuneam, și în funcție de etapele pe care urmează să le parcurgem dezvoltare a activității, de preluarea unor trasee, poate chiar extinderea transportului public și în zona metropolitană. Am înțeles, vă mulțumesc tare mult pentru răspunsuri. Cu multă plăcere. Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus+, e-Classes.